Hristos a înviat! Frunză de pe, așa încete, doina ce ca moștenire, ne-au lăsat-o înaintașii între-a neamului iubire. Frunză verde, e chemarea ce din neamuri ne cuprinde, ca să nu lăsăm uitare peste grai, peste cuvinte. Frunză verde e simbolul ce în inimă înnoiește. Verde ne este poporul, pomul neamului ce crește. Frunză verde, mai îngână prin vorbe înserare ciobăneii de la stână, năzdrăvanele mioare. Onorată asistență, doamnelor și domnilor, bine ați venit la spectacolul de gală al Festivalului Internațional de Muzică Populară Românească în grădina cu flori multe. Ne bucurăm enorm de mult că sunteți alături de noi și astăzi, dar și în toate cele zile în care s-a petrecut acest festival aici la Cernăuț. Le mulțumim din suflet tuturor celor care au pus umărul ca acest festival totuși să fie organizat la Cernăuț, să se păstreze a 12-a ediție a acestei sărbători de suflet a românilor din Cernăuț. Totodată aducem alese mulțumiri partenerilor și sponsorilor noștri care ne ajută să promovăm aici, în regiunea Cernăuț, în Ucraina, limba noastră cea română, tradiția cea românească, tezaurul muzical folcloric românesc și, nu în ultimul rând, viitorul românilor, tinerii, copilași, care astăzi vor ieși în scenă și vor încânta sufletul cu glasurile lor, cu glasurile lor duioase și cu inima lor curată. Ediția actuală, ediția 12-a festivalului, este organizată în parteneriat cu Centrul Cultural Bucovina. Eveniment ca și multe alte organizate de Centrul Bucovina de Artă în ultimii ani, prin partenerii media, a cunoscut o remarcabilă creștere a audienței și a devenit o sărbătoare de suflet a românilor din nordul Bucovinei, Ținutul Herței și nordul Basarabiei. De asemenea, acest festival este o rampă de lansare a tinerilor interpreți pasionați de muzica populară românească. Totodată, dorim să menționăm că partenerii noștri mai este și Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Iași și domnul director Adrian Ardeleanu, care este astăzi alături de noi. Vă mulțumim de suflet, domnule Călim Bradeanu, directorul Centrului pentru Conservare și Bucovina și, nu în ultimul rând, încă un partener al nostru, Asociația Obștească Prosmec din Moțca, județul Suceava, care este președinte, este aici în sală stră, este introdusă, este sală, este foarte bun. De asemenea, dorim să aducem mulțumiri alese Consiliul Județean Suceava și Consiliul Județean Iași. Și, nu în ultimul rând, vă rog să memorizați acest nume, Gabriel Sabo, din Statele Unite ale Americii, care a făcut tot posibilul ca festivalul în grădina cu flori multe să fie organizat.